Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi ne jucăm car parking și o să vă arăt nou update, dacă îl știți, cu niște mașini. O să vă arăt în acest videoclip. Deja s-a băgat update-ul. Este încă un update cu încă o mașină, nu este doar ale 3 mașini, mai este încă o mașină. Intrăm aici, stați la primele mașini. Începem de aici. Prima mașină care este nouă și este chiar frumoasă este acest Mercedes. Noi deja l-avem. Așa, are 400 și ceva de cai parcă. Da, are 435 de cai, 2300 de ce scrie acolo. A doua mașină este aceasta, este un Nissan, nu știu, o mașină oricum, este foarte mare și merită, e frumoasă, mi-mi place. A treia mașină este, cred că o știți toți, deci acest Lamborghini Ursus, este foarte frumos, mie îmi place la nebunie, dar încă nu pot să-l iau. Și ultima mașină este acest Rolls-Royce sau McLaren, nu McLaren, nu Rolls-Royce sau nu este o mașină oricum, o am și pe aceasta. Da, și cam acestea sunt noile mașini. Acum o să vă arăt alte lucruri. Dacă intrați aici la oameni, unii oameni au mască la gură, mască de protecție, dacă vedeți. Așa. Și acum o să vă arăt aici la suspensie. O să băgat acest nou lucru, Steering Max Angli, așa, și mai este încă un lucru nou care cred că știți. Este că putem să scoatem fum din roți. Puteți să alegem ce culoare vrem. Uitați, roșu, ce culoare vreți. Acesta este update-ul. Noi acum o să ne jucăm cu o mașină. Da, și avem și Mr. Bean. Și avem un Mercedes care îmi place foarte tare, este acesta. Este foarte fain. Da, și haideți să ne jucăm un pic. Intrăm pe City și așteptăm să se încarce. Așa. Așteptăm. Încă nu am noul Lamborghini Ursus, dar încerc să fac... încerc să îl iau și eu. Hai să mergem sus la târg. Da, s-a mai băgat un nou, niște lucruri noi. Am uitat să vă le spun. Hai să vă le arăt. Avem, dacă vă faceți accident, uitați cum s-a oprit, dacă faceți accident, mașina se îmboțește. Uitați. Vedeți? Mașina este îmboțită, că a făcut accident. Și mai s-a băgat încă ceva care îmi place foarte mult când am mașini de astea foarte bune. S-a băgat în mod de drift. Stați să ajungem și noi într-un loc mai liber. Așa. Să facem drifturi. S-a băgat nou mod de drift. Asta îmi place foarte, foarte, foarte tare. Că poți să faci drifturi. Hai să facem mai drift, nu mai intrăm acolo.
Așa, intrăm aici la setting, intrăm la car setting și avem aici drift mode. Apăsăm pe drift mode, resume și facem drift. Cu spatele, cu fața, faceți cu ce vreți drifturi. Uitați. Modul drift. Vedeți? Modul drift. Îmi place foarte tare. Asta e modul de drift. Și cam astea sunt noile chestii apărute pe car parking. De nou update. Să apăsăm pe asta. Stați că nu merge. Stați, gata, mergem. Acum o să mergem aici. Of, hai că nu mai urc asta. Că e nervantă mașina asta. Oh, de mașină nu te mai îmboți. Hai că-i dau tare. Hai că am intrat. Gata, am ajuns aici. Oh, s-a băgat acel țăran în fața noastră. Mașina asta îmi place foarte tare. Am primit-o de la unul de pe joc. Am dat-o gratis. Așa. Ești nebun. Da, și să și o lungă, frate. Da. Două, cred că cam acesta este videoclipul. Nu uitați să dați un like, un share și un coment dacă vreți să mai facem videoclipuri cu car parking și ne vedem data viitoare. Pa!